Ideile prezentate în acest podcast nu reprezintă sfaturi de tranzacționare, ci reprezintă strict părerea mea și trebuie tratată ca atare. Iar eventualele pierderi cauzate ca urmare a speculării pe seama predicțiilor tehnice și fundamentale prezentate în acest video reprezintă strict răspunderea dumneavoastră. Astăzi voi analiza perechea valutară euro-liră sterlină din perspectiva faptului că se apropie și momentul Brexitului din 28 ianuarie. Însă această pereche valutară o vom analiza strict din principii tehnice. Așadar, pe graficul de 4 ore, euro-liră pare că mai are puțin din terminarea acestei structuri, acest expanding flat, ABC cu MOV, cu fiecare din subdiviziunile sale ABC, ABC și ABC. Bineînțeles, aici există posibilitatea ca prețul să mai coboare puțin sub acest minim de la 84,2 sau 84,26, nu știu exact cât este. Însă, după aceea mă aștept la un rebound foarte puternic în sus, odată cu terminarea acestui val B. Și o să explic asta urcând pe graficul daily. Grafic daily pe care, conform analizei mele, am terminat o structură care durează de un an și ceva deja. Deci am avut acest val B de grad superior cu roșu, format din acest expanding flat A, B, C. Val care a ținut nu mai mult de din 7 octombrie 2016 până în 11 decembrie 2019. Deci o perioadă foarte îndelungată pentru o corecție pe graficul daily. Bineînțeles, în momentul de față nu știm încă dacă am ieșit din corecție, însă cum este structurată această bucată, tind să cred că avem o urcare considerabilă în sus, chiar dacă nu este finalizată această corecție. Însă dacă este finalizată, vom avea niște mișcări foarte, foarte importante. Și acum, deși nu fac corelări cu fundamentalul, se apropie și momentul de 28 ianuarie, cred, fapt care este foarte important și care ar putea declanșa valuri masive de cumpărare. Odată cu terminarea acestei corecții, mă aștept ca prețul să urce la niveluri foarte extreme, până undeva la nivelul de 1,21. Atenție, 1,21. Eu m-am poziționat long cu câteva longuri. Câteva din ele le-am asigurat deja pe profit. Câteva sunt încă în partea negativă cu profitul. Aștept ca prețul să urce la 85-95 ca să asigur și restul să le asigur pe break-even. După care fiecare din longuri își va avea țintă 87-12, 87-53, 89-47 și trei dintre ele vor avea acel target de 1,21-14, ceea ce înseamnă un profit consistent pentru contul meu. Dacă v-a plăcut această analiză, dați like și share acestui video. Iarăși, dacă aceste analize vă ajută să înțelegeți mai bine piața de capital,
dați subscribe.